De ce protestați astăzi? Bună ziua, ne-am adunat astăzi aici Sindicatul Liber din rețeaua Direcției Sanitare Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Sibiu, deoarece am făcut niște adrese către prefect, către ITM, în care invocăm articolul 17 din legea salarizării 153/2017. Dorim o asimilare cu colegii de la APIA și AFIR, care sunt subordonați Ministerului Agriculturii, pentru că ei în articolul ăsta 17 beneficiază de anumite sporuri și există o diferență salarială de 1000 de lei net între noi și ei, de care ei beneficiază, iar noi nu beneficiem, în condițiile în care colegii noștri din cadrul DSVSA Sibiu, cei de la, nu numai de la Sănătatea Animală și cei de la Siguranța Alimentelor, le pregătesc terenul, iar între noi și APIA există un acord de delegare. Și vrem această diferență, deci nu este vorba că cerem o majorare salarială, cerem o asimilare cu APIA de cei 1000 de lei net de care îi beneficiază și noi nu beneficiem. Este absolut incorrect ceea ce se întâmplă vis-a-vis de activitatea pe care noi o desfășurăm în parteneriat cu alte instituții și serviciile pe care le prestăm pentru alte instituții. De aia spunem că este incorrect ca noi să fim defavorizați din punct de vedere salarial față de instituțiile pentru care prestăm servicii. S-a tot promis și nu s-a făcut nimic până ziua de astăzi. Bănuim că vor fi niște discuții cu liderii sindicale noștri, cu cei din ANSVSA, să vedem cum o să motiveze și guvernul, mai departe să se meargă și la guvern, să discute și cu ceilalți reprezentanți ai ministerului. De cât timp e promisiunea aceasta? Păi, e de 5-6 ani, cel puțin. De atunci nu s-a făcut nimic în sensul acesta? Nu s-a făcut absolut nimic. Și protestăm în continuare până când o să fim asimilați.